Hristos a înviat. Hristos a înviat. Paște fericit pentru frații catolici, iar pentru prietenii ortodoxi, frații ortodoxi, weekend plăcut, duminică plăcută, cât o mai rămas din ea. Și să ne vedem cu bine după sărbători. Nu știu, o să vă mai zic. Acum, deci v-am spus în celălalt blog, am fost la biserică, la două, una am făcut înviere, la altă botezul, că așa se face la noi la catolici. Catolici știu despre ce vorbesc. Deci stilul cum se face, te lepezi de satana, după aia că primești și crezi. Acum alte urări și așa mai departe. Deci, după ce am făcut cina de Pascale, așa se practică. Nu știu dacă în toate familiile, dacă toată Italia, dar știți cum se zice, câte bordei, atâtea obicei. Și după asta, am venit acasă morți. Am zis că dormim și noi și v-am spus, Pipo ne-a dat deșteptare, că el nu-l interesează ieșirile noastre. El credea că suntem bătrâni, să stăm acolo la casă cu el, nu umblăm vagabonți. Nebuni. Și acum, haide fă prânzul la fiiu. După aia, seara ne întâlnim cu toți din familia asta, cu cuscri și copii și cu asta. Mâine de Pascueta suntem cu familia bărbat. Și așa e. Ce să facem? Asta e. După că nu a vrut soacră mea să vină, că și e catolică. Trebuie să născută în familie catolici. Știți cum e în Ardeal? A fost sub ocupația austro-ungară, s-a trecut la catolicism. În fine, nu depinde de religia, depinde de om. Sau dacă crezi sau nu crezi în ceva, sau dacă... Deci, nu știu, relația ta cu Dumnezeu o ai tu. Nu cine trebuie să-ți dicteze. Așa cred eu. Și nu a vrut să vină de Paște, copil mort, bărbat mort, mama moartă, tată mort, să fac pomenile alea care se fac în seara de înviere. Că și noi în Timișoara, unii din noi care suntem vecini cu frații ortodoxi și cu asta, am luat mult din obiceiurile lor. Deci, foarte multe chestii. Până și nu chiar în halul ăla, dar dacă te duci la o mormântare la ortodoxi, după aia te pune la masă și face pomeni, dacă moare la tine cineva, cum să nu chemi? Și a început. Și dacă vine ăla cu tava de moși de nu știu care la tine, tu cum să nu-i dai ceva înapoi? Și uite așa și mulțumim lui Dumnezeu și să ne dea puterea să ajungem la un numitor comun. Unul după altul și tot înainte. Că tot un Dumnezeu e peste tot. Și dacă e la ortodox și în seara de înviere, că de multe ori, dacă știți, Paștele ortodox pică cu ăla catolic. Și vin foarte mulți, să știți, și noi ne duceam când eram acasă la înviere la ortodox. Îți place și acolo și când și la noi se cântă. Dar când se cântă la ortodox și Hristos a înviat, mie îmi vine să plâng. Deci te înalță de toată puterea. Deci te înalță. Deci sus, acolo cu ei. Și la părinții mei le plăcea, la bunici ne duceam. Deci trebuie să făcut amestecătură, că nu mai știi cum e. Dar slavă lui Dumnezeu, deci să aduce în slavă lui și restul să faci, fiecare să facă ce vrea. Da, și soacră mea zice, eu trebuie să mă duc și eu. Trebuie să mă duc și eu. Pentru că părinții ei au fost ortodoxi. Ea s-a căsătorit cu bărbat catolic la Timișoara, dar părinții ei sunt ortodoxi. Și nu trebuie să le facă? Și dacă le face lor, trebuie să le facă și de asta, să nu se bată, Doamne ferește. Tradiții. Da, bine că să țin și că eu, când aud pe cineva, ce te iei după tradiții? Bă, lasă să ia omul. Principalul să fie bine și să creadă în ceva și să ajungă la conflicte între religii. Asta sunt. De când e lumea și pământul, cele mai crâncene și urâte război au fost conflictele între religii. Ei, acum, înainte, sărbătorim
învierea, dar să nu uităm ce s-a întâmplat acum 2024 de ani. Și vă pup, vă iubesc și nu știu cum să vă mulțumesc pentru toată susținerea care mi-o dați.